Citim din cartea Exodul, capitolul 6, începând cu versetul 14, până la capitolul 7, cu versetul 13. Iată căpeteniile familiilor lor. Fiii lui Ruben, întâiul născut al lui Israel, Enoch, Palu, Hețron și Carmi. Acestea sunt familiile lui Ruben, fiii lui Simeon, Iemuel, Iamin, Ohad, Iachin și Tsohar și Saul, fiul născut dintr-o femeie cananită. Acestea sunt familiile lui Simeon. Iată numele fiilor lui Levi, după spița neamului lor, Gershon, Kehat și Merari. Anii vieții lui Levi au fost de 137 de ani. Fiii lui Gershon, Libni și Shimei și familiile lor, fiii lui Kehat, Amram, Itzehar, Hebron și Uziel. Anii vieții lui Kehat au fost de 133 de ani. Fiii lui Merari, Mahli și Mushi. Acestea sunt familiile lui Levi după spița neamului lor. Amram a luat de nevastă pe mătușa sa Iochebed și ea i-a născut pe Aaron și pe Moise. Anii vieții lui Amram au fost de 137 de ani. Fiii lui Tsehar, Core, Nefeg și Zicri. Fiii lui Uziel, Mișael, Elțafan și Sitri. Aaron a luat de nevastă pe Elisheba, fata lui Aminadab, sora lui Nahshon, și ea i-a născut pe Nadab, Abihu, Eleazar și Itamar. Fiii lui Core, Asir, Elcana și Abiasaf. Acestea sunt familiile coriților. Eleazar, fiul lui Aaron, a luat de nevastă pe una din fetele lui Putiel și ea i-a născut pe Fineas. Aceștia sunt căpeteniile familiilor leviților cu familiile lor. Aceștia sunt Aaron acela și Moise acela, cărora le-a zis Domnul, scoateți din țara Egiptului pe copiii lui Israel după oștirile lor. Ei sunt aceia care au vorbit lui Faraon, împăratul Egiptului, ca să scoată din Egipt pe copiii lui Israel. Aceștia sunt Moise acela și Aaron acela. Când a vorbit Domnul lui Moise în țara Egiptului, Domnul a zis lui Moise, eu sunt Domnul. Spune lui Faraon, împăratul Egiptului, tot ce-ți spun. Și Moise a răspuns înaintea Domnului, iată că eu nu vorbesc ușor. Cum are să mă asculte Faraon? Domnul a zis lui Moise, iată că te fac Dumnezeu pentru Faraon și fratele tău Aaron va fi prorocul tău. Tu vei spune tot ce-ți voi porunci eu, iar fratele tău Aaron va vorbi lui Faraon ca să lase pe copiii lui Israel să plece din țara lui. Eu îi voi împietri inima lui Faraon și îi voi mulți semnele și minunile în țara Egiptului. Totuși Faraon n-are să vă asculte. Apoi îmi voi întinde mâna asupra Egiptului și voi scoate din țara Egiptului oștile mele, pe poporul meu, pe copiii lui Israel, prin mari judecăți. Egiptenii vor cunoaște că eu sunt Domnul. Când îmi voi întinde mâna asupra Egiptului și când voi scoate din mijlocul lor pe copiii lui Israel, Moise și Aaron au făcut ce le poruncise Domnul. Așa au făcut. Moise era în vârstă de 80 de ani, Aaron de 83 de ani când au vorbit lui Faraon. Domnul a zis lui Moise și lui Aaron, dacă vă va vorbi Faraon și va zice, faceți o minune, să zici lui Aaron, ia stoiagul și aruncă-l înaintea lui Faraon și toiagul se va preface într-un șarpe. Moise și Aaron s-au dus la Faraon și au făcut cum poruncise Domnul. Aaron și-a aruncat toiagul înaintea lui Faraon și înaintea slujitorilor lui și toiagul s-a prefăcut într-un șarpe. Dar Faraon a chemat pe niște înțelepți și pe niște vrăjitori. Și vrăjitorii Egiptului au făcut și ei prin vrăjitoriile lor. Au făcut și ei la fel prin vrăjitoriile lor. Toți și-au aruncat toiagile și s-au prefăcut în șerpi. Dar toiagul lui Aaron a înghițit toiagile lor. Inima lui Faraon s-a împietrit și n-a ascultat de Moise și de Aaron, după cum spusese Domnul. Acesta este cuvântul Domnului. Amin. Tată, mulțumim frumos pentru seara aceasta, mulțumim pentru cuvântul Tău, mulțumim că Tu ești Domnul și că ce poruncești Tu se face și că Tu ești Cel care poți să eliberezi, poți să-ți duci planurile la îndeplinire, indiferent de câți faraoni există și de câte inimi împietrite există. Îți mulțumim că Te-ai îndurat și de noi, Doamne, și Te rugăm mai departe să continui lucrarea de modelare a noastră. Doamne, chiar dacă ne-ai transformat inimile de piatră în inimi de carne, încă mai este de lucru la ele și încă mai sunt porțiuni, Doamne, care trebuie încă înmuiate și transformate de cuvântul Tău. Te rugăm să faci asta în seara asta, Doamne, și să lași să plouă, Doamne, cu cuvântul Tău care să înmoaie inimile noastre, să le sensibilizeze față de cuvântul Tău și mulțumim că Tu vei lucra, că și te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Luați loc, vă rog. După mai multe tatonări
Și după eșecul lui Moise în fața lui Faraon, cel despre care am vorbit data trecută, Dumnezeu în sfârșit declanșează ceea ce a anunțat în repetate rânduri, și anume marea confruntare. Textul pe care l-am citit prezintă prima scenă directă în care robii Domnului se întâlnesc cu Faraon și în care Dumnezeu își pune în act, își pune în scenă puterea Lui, minunile Lui. Este prima confruntare între Dumnezeu, Faraon și întunericul spiritual din spatele lui Faraon. Și începând din pasajul acesta și în pasajele următoare, vom descoperi, frați și surori, cum mâna puternică a lui Dumnezeu este la luptă împotriva acestor forțe ale răului, împotriva acestor forțe ale întunericului. Începând cu mesajul acesta și mesajele care vor urma, constituie un periplu în acest război spiritual care se poartă între Iahve, între Dumnezeul adevărat și forțele oculte ale întunericului, care sunt manifestate prin Faraon și prin vrăjitorii din curtea lui Faraon. Vom vedea, deci, aceste urgii proverbiale pe care le întâlnim în cartea... Ok. Pe care le întâlnim în cartea Exodului. Și prima dată o să ne uităm la textul pe care noi l-am văzut și cred că nu va fi un simplu studiu istoric sau de reconstituire istorică, doar să ne amintim prin ce urgii sau prin ce lupte a trecut Moise atunci când Dumnezeu l-a trimis pe el și pe Aron împotriva lui Faraon, ci de fapt mesajul din seara aceasta și mesajele care vor urma, frați și surori, sunt cele prin care vom descoperi că Dumnezeu luptă și astăzi alături de noi și se angajează și astăzi în luptele spirituale în care noi înșine suntem angrenați. Deci uitându-ne la modul în care Dumnezeu a fost de partea lui Moise și a luptat alături de Moise și Aron, vom vedea cum Dumnezeu este de partea noastră și luptă de partea noastră în bătăliile crunte în care și noi suntem angajați astăzi. De aceea în seara asta, cu ajutorul Domnului, vom vedea mâna lui Dumnezeu în luptă cu forțele întunericului. Mâna lui Dumnezeu în luptă cu forțele întunericului. Și ce bine este să știi că nu doar mâna noastră trebuie să lupte, că nu doar gura noastră trebuie să lupte, că nu mâinile noastre, că nu doar rugăciunile noastre, că nu doar capacitățile noastre, ci că în lupta împotriva întunericului este angajat Dumnezeu. Cu toată greutatea pe care o poartă acest nume, este angajat Iahve. El luptă pentru poporul său și el luptă alături de copiii săi. Și în seara asta vreau să ne uităm la acest început, iar în mesajele următoare o să vedem tot mai mult și tot mai mult cum Dumnezeu se implică în lupta aceasta. Mâna lui Dumnezeu la luptă cu forțele întunericului. Și primul lucru remarcabil în textul nostru este că Dumnezeu luptă pentru poporul său. Acesta este primul lucru pe care îl vedem. Dumnezeu luptă pentru poporul său. Ne amintim că după eșecul acesta lui Moise, după ce s-a înfățișat înaintea lui Faraon și în loc ca Faraon să-i lasă să plece, a adus și mai multă robie, și mai multă greutate asupra israeliților. Ne amintim că acest popor care era foarte descurajat, citim în capitolul 6, versetul 9, nici măcar nu mai credeau ceea ce Dumnezeu le transmisese prin Moise. Erau atât de dărâmați, erau atât de descurajați încât li se păreau basme, într-un fel, cuvintele pe care Moise și Aron le spuneau. Și după episodul acesta de mare descurajare prin care trece atât Moise cât și poporul, textul continuă oarecum într-un mod ciudat și abrupt, cu o genealogie, după cum am citit. Și întrebarea logică este, ce caută această genealogie aici? De ce după un episod de înfrângere, după acel dezastru, când Faraon zice, nu vă mai dau nici măcar paie, dar faceți același număr de cărămizi ca înainte, și se poartă atât de dur cu poporul Domnului. De ce după un astfel de episod, în loc să vedem că Dumnezeu trimite fulgere și trăznete și îl face praf pe Faraon, întâlnim această genealogie pe care parcă nu știi cum să o iei? Și sunt mai multe motive pentru care cred că această genealogie apare aici. O să ne uităm la două.
dintre ele în mesajul în seara aceasta, pentru că, să știți, genealogiile sunt și ele inspirate de Duhul lui Dumnezeu. Nu-i așa? 2 Timotei 3:16 spune că toată Scriptura este insuflată de Duhul lui Dumnezeu, deci chiar și genealogiile. Și dacă Dumnezeu a lăsat această genealogie aici, a lăsat-o cu un scop. Și cred că scopul pe care Dumnezeu l-a lăsat a fost să reia tema poporului. Uitați-vă cum începe în versetul 14, spune: iată căpeteniile familiilor lor. Și începe cu acești fii ai lui Iacov, spune fiii lui Ruben, apoi fiii lui Simeon, apoi fiii lui Levi. Exact aceasta era ordinea în care ei s-au născut. Și apoi se oprește, după cum ați observat, la fiii lui Levi. Dar dacă vă amintiți, chiar în primul capitol din Exod, în primele 6 versete din cartea Exodului, întâlnim o primă genealogie a copiilor lui Iacov care au ajuns să se mute în Egipt. Și tot așa începe cu Simeon, cu Ruben, cu Simeon, cu Levi și așa mai departe. Și cumva ceea ce se întâmplă aici în capitolul 6 este să se reia genealogia care este în capitolul 1. De ce se reia această genealogie? Dar se oprește, după cum am spus, la Levi, nu merge până la capăt. De ce? Ca Dumnezeu să pună două poze una lângă alta. Știți că noi ne mai punem câteodată două poze una lângă alta și ne comparăm. Zicem, uite, așa arătam atunci, uite, cam așa arăt acum. Și de obicei ne place mai mult poza de atunci decât poza de acum. Dar mai avem așa obiceiul să mai punem câte o poză una lângă alta și culmea, deși au apărut niște schimbări, pare să fie una și aceeași persoană și atunci și acum. Ori cam același lucru se întâmplă cu aceste genealogii. Aceste genealogii sunt două poze. Una în capitolul 1 din Exod, una în capitolul 6 din Exod. Și Domnul vrea să spună: oameni buni, s-au întâmplat niște lucruri de când au venit copiii lui Iacov în Egipt, de acum 400 de ani. S-a trecut prin multe. S-au născut, au murit, de pe culme ați ajuns în voi. Când ați venit aici, erați pe cai mari, erați cineva, nu? Era Iosif pe aici și acum ați ajuns târătura pământului, vă calcă ăsta în picioare cum vrea, ați ajuns în halul ăsta, dar știți ce? Ia uitați-vă la poze. Sunt aceleași. Voi sunteți poporul meu. Voi sunteți seminția lui Avram. Voi sunteți cei cărora eu le-am promis că îi voi răscumpăra și nu v-am uitat. Și chiar dacă au trecut 400 de ani, și chiar dacă ați trecut prin eșecurile astea, și chiar dacă faraon a înăsprit și mai tare robia, voi sunteți poporul meu și voi începe chiar acum lucrarea de eliberare. Asta este foarte important să vedem, că înainte de prima minune care are loc chiar acum, cu acest toiac care se transformă în șarpe, înainte de prima minune, Dumnezeu simte nevoia să reia ideea genealogiei, ca să arate că lucrarea pe care o face, o face pentru poporul său. Nu este extraordinar lucrul acesta? Că Dumnezeu își ține promisiunile pe care le-a făcut lui Avram, că poporul Domnului nu este uitat de Dumnezeu și că Dumnezeu își formează un popor al său. Și frați și surori, dacă mergem în Noul Testament, Noul Testament, din Matei până la Apocalipsa, este plin de această idee a poporului lui Dumnezeu. Dumnezeu își formează un popor care să fie al lui, plin de râvnă pentru fapte bune. Frați și surori, Dumnezeu are un popor și are o poză în veșnicie cu aleșii lui, pe care i-a ales înainte de întemeierea lumii. Și Dumnezeu, în decursul istoriei și în curgerea vremii, vrea să potrivească poza din veșnicie cu poza reală și absolut pe toți aceia pe care Dumnezeu i-a ales din veșnicie va mântui conform promisiunilor sale. Și Dumnezeu își face poporul său și nu renunță la poporul său, indiferent câți faraoni sunt în lumea asta, cât păcate în lumea asta, câți diavoli sunt în lumea asta, câte persecuții sunt în lumea asta, Dumnezeu rămâne fidel poporului său și Dumnezeu are grijă de poporul său. Vreau doar să amintesc câteva pasaje în sensul acesta. Ioan 17:24, acea rugăciune intimă între fiul și tatăl, spune: Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu. Se referă la poporul lui. Aceea pe care mi-ai dat tu, ca să vadă slava mea, slavă pe care mi-ai dat-o tu, fiindcă tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Observați? Da, într-un sens generic, toți oamenii sunt al lui Dumnezeu, fiindcă sunt creația lui Dumnezeu, într-un sens generalist. Dar într-un sens concret și specific, Dumnezeu are un popor clar, delimitat,
al lui în lumea aceasta. N-am timp să intru, aș putea să dau 30 de versete cel puțin care să susțină ideea asta. Plecând de la Isaia 53, va vedea o sămânță de urmași, până la Tit s-a dat ca să-și răscumpere un norod care să fie al lui plin de râvnă pentru fapte bune. Textul acesta spune: Tată, pe cei pe care mi-ai dat tu. 2 Timotei 2:19 spune: Totuși, temelia tare a lui Dumnezeu stă nezguduită, având pecetea aceasta. Care pecete? Dumnezeu cunoaște pe cei ce sunt ai Lui. Dumnezeu cunoaște pe cei ce sunt ai Lui. Există o teologie a aleșilor lui Dumnezeu. Și în ciuda faptului că sunt teologi care, făcând tot felul de artificii din acestea de gen mers pe sârmă, prin care încearcă să argumenteze că toți oamenii sunt aleși lui Dumnezeu, Biblia spune altceva, frați și surori. Nu toți oamenii sunt aleși lui Dumnezeu. Toți oamenii sunt creația lui Dumnezeu. Dar din această lume Dumnezeu și-a ales poporul său. Asta ne spune Scriptura. Ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Nu toată umanitatea este aleasă, ci cei pe care Dumnezeu i-a ales într-un mod personal, care constituie poporul lui Dumnezeu. Vreau să vă dau doar un exemplu în sensul acesta. Luca 18, versetele 7 și 8. Când Domnul Iisus vorbește, atenție, nu altcineva, chiar El, și spune: Și Dumnezeu nu va face dreptate aleșilor lui care strigă zi și noapte către el, măcar că zăbovește față de ei, vă spun că le va face dreptate în curând. Dar când va veni Fiul omului, va găsi credință pe pământ? Vi se pare că acest verset se aplică la toată lumea? Vi se pare că este un verset general? Când spune, nu va face dreptate aleșilor săi care strigă zi și noapte către el? Dumnezeu are un popor clar. Și ne spune cuvântul divin că atunci când se va împlini numărul de plin al neamurilor, atunci va veni sfârșitul. Dumnezeu nu joacă la loterie mântuirea oamenilor. Dumnezeu nu dă un timp de genul ca și cum pornești cronometru și să vezi, ia să văd în câte secunde se mai sting, se mai trec până la sfârșitul istoriei, cât o să mai apuce să fie mântuiți. Nu așa abordează Dumnezeu lucrurile, ci Dumnezeu alege și face în așa fel încât nici unul să nu se piardă în afară de fiul pierzării. N-am pierdut, spune pe niciunul, și Dumnezeu mântuiește în harul său pe toți aleșii săi, își salvează poporul. Ăsta este rostul genealogiilor. Dumnezeu cunoaște pe nume, Dumnezeu salvează, Dumnezeu știe semințiile, și la fel cum Dumnezeu știe semințiile, aici spune cuvântul Domnului că numele noastre au fost scrise în cartea vieții mielului înainte de întemeierea lumii. Și știți ce aplicații sunt pentru noi? Două aplicații foarte importante aici. Dacă vrei ca Dumnezeu să lupte pentru tine, vino în poporul său. Vino în poporul său. Cum? Cu credință și cu pocăință. Dumnezeu, să știți că nu luptă pentru oricine. Dumnezeu luptă pentru poporul său. Și El îi primește în poporul său pe toți cei care vor să vină. Sigur, discuția este foarte complicată și nu este nici timpul, nici locul acum să intrăm în marea dezbatere și marea temă între suveranitatea lui Dumnezeu și responsabilitatea umană, între perspectiva calvinismului și arminianismului. Nu este timpul acum să intrăm în asta. Dar vreau să spun un lucru, că Dumnezeu luptă într-un mod special pentru copiii săi. De aceea, pe oricine vine la mine, spune Domnul, nu-l voi respinge. Asta este partea pe care noi să o știm. Asta este responsabilitatea noastră. Pe oricine vine la mine, nu-l voi respinge. De aceea, oricine vrea să vină la Domnul, poate să vină la Domnul. Nu trebuie să-și pună problema, sunt ales sau nu sunt ales. Nu-i treaba noastră asta. E treaba Domnului, treaba noastră și treaba ta și a mea e să vii. Și dacă vii, El nu te respinge. Vino la Domnul. Dacă vii, El nu te respinge. Cum? Pocăiește-te și crede. Prin credință și pocăință. Dacă vrei să lupte Dumnezeu pentru tine. Iar dacă faci parte din poporul Domnului, cum nădăjduiesc că facem noi cei ce suntem aici, fii încurajat. Fii încurajat știind că nu te-ai pierdut în mulțime. Te afli aici în poporul Domnului, fiindcă Dumnezeu te-a ales înainte de întemeierea lumii. Nu este extraordinar lucrul acesta? Să știi că nu ești doar un individ. Știți că un element, așa aveau comuniștii vorba, ca să depersonalizeze omul, că atunci când spui persoană, persoană înseamnă poartă cu sine și amprenta demnității când spui persoană.
E și demnitate acolo. Și atunci dacă spui că omul are demnitate, nu mai poți călca în picioare așa cum făceau comuniștii. Și ca să îl dezbrace pe om de demnitate, nu i-au mai spus persoane, au spus element. Au venit niște elemenți în București și au făcut nu știu ce. Au mai rămas unii și după Revoluție cu instincte din astea, dar nu dăm nume, care vorbeau despre elemenții și elementele desturbatoare care au venit și pe aici. Dar, mă rog, asta este ideea. Pentru unii, oamenii sunt doar niște elemente, adică fără persoană. Și așa se cred unii din punct de vedere spiritual. Da, Dumnezeu are poporul lui și m-am pierdut și eu pe acolo. Nu, acest popor nu este format așa ca și cum Dumnezeu întinde mâna și să vadă pe câți reușește să-i prindă în mână. Nu, ci Dumnezeu își formează poporul unul câte unul. Unul câte unul. Încă unul. Încă unul. Încă unul. Încă unul. Pe nume. Iar dacă tu ești în poporul Domnului și slavă Domnului că ești, înseamnă că Dumnezeu te-a ales pe nume. Wow! Cum te cheamă? Nu-mi spuneți. Rețineți doar, dar numele tău, așa cum te cheamă, a fost scris în cartea vieții, înainte de întemeierea lumii. Ai fost ales în Hristos, înainte de întemeierea lumii. Îți dai seama? Ești prins în genealogia asta divină pe care Dumnezeu o are. Nu ești o cantitate neglijabilă, nu ești pierdut în mulțime. Dumnezeu te-a plasat acolo și va lupta pentru tine, pentru că Dumnezeu luptă pentru fiecare din poporul lui. Slăvit să fie Domnul! Apoi, al doilea lucru pe care îl vedem, când mâna lui Dumnezeu este la luptă cu forțele întunericului, nu doar că Dumnezeu luptă pentru poporul său, dar în al doilea rând, Dumnezeu luptă prin slujitorii săi. Dumnezeu luptă prin slujitorii săi. Observăm în text, după această genealogie, că se repetă de mai multe ori expresia Aron acela și Moise acela. Ați observat? Aron acela și Moise acela. De ce credeți că se pune acest accent? Sigur, pe de o parte, ca să îndepărteze speculațiile unora care spun că asemenea cărți precum Exodul sunt construcții ulterioare și că se vorbește unor de personaje mitice și sunt tot felul de teorii de genul acesta. Deci expresia are o încărcătură istorică și ne arată, da, a existat un Moise în carne și oase, a existat un Aaron în carne și oase și ei sunt aceia pe care Domnul le-a folosit când i-a eliberat. Deci are această dimensiune istorică. Dar nu doar atât, dacă vă uitați la versetul 6, spune așa, aceștia sunt Aron acela și Moise acela cărora le-a zis Domnul, scoateți din țara Egiptului pe copiii lui Israel după oștirile lor. Cine i-a scos până la urmă pe israeliți din robia Egiptului? Dumnezeu sau Moise și Aron? Dumnezeu, evident! Mâna lui este la lucru și în mesajele trecute spuneam că Dumnezeu de asta și întârzia totuși l-a lăsat pe Moise să înceapă cu stângul, ca să se vadă că mâna Domnului este acolo, nu Moise, nu? Dar cu toate astea, iată textul, dintr-un alt unghi de vedere, spune, voi scoateți-i. Și atunci când le pui împreună, care e concluzia? Că Dumnezeu îi scoate prin ei. Deci Dumnezeu are niște slujitori de care se folosește și aceștia sunt Aron și Moise. De aceea, în genealogie, se oprește la Levi. Ați văzut? Începe cu Ruben, Simeon, se oprește la Levi. Pe de o parte, rostul genealogiei este cel despre care am vorbit mai devreme, ca să arate ideea de popor al lui Dumnezeu, dar pe de altă parte, ca să sublineze importanța lui Aron. Pentru că din Levi, prin fiii lui Gershon, Kehat și Merare, din Kehat apoi, urmează Aron. Și era important ca oamenii să-l respecte pe Aron. Pentru că pe Moise, evident, îl respectau, fiindcă el devenise un fel de lider politic, un fel de lider care trebuia să negocieze cu Faraon, însă Aron trebuia și el să fie important. Uitați-vă în versetul 1 din capitolul 7 se vede ideea asta. Spune, Domnul a zis lui Moise, iată că te fac Dumnezeu pentru Faraon. Wow! Deci când auzi asta, deci... Ce înseamnă asta? Înseamnă că era un ambasador, cumva Moise era interfața între Dumnezeu și Faraon. Tu ești trimisul meu, te fac Dumnezeu pentru Faraon, să mă reprezinți pe mine în fața lui Faraon, zice Domnul. Și apoi continuă și spune, și fratele tău Aron va fi prorocul tău. Deci îl adaugă și pe Aron. De ce este foarte important Aron? Pentru că vom vedea mai departe, după ce se dă legea,
pe muntele Sinai că Aaron devine mare preot și că se instaurează sistemul acesta al preoției și era foarte important. Pentru că prin acest sistem, de fapt, oamenii puteau avea iertarea păcatelor anticipând jertfa Domnului Iisus Hristos. Aaron și Moise sunt cei doi slujitori cu autoritate divină, reprezentanța lui Dumnezeu, prin care Dumnezeu lucrează și pe care Dumnezeu vrea ca oamenii să-i respecte. Pentru că la un moment dat, când are loc răscoala lui Core, Datan și Abiram, vă amintiți că Dumnezeu se supără foarte tare și înghite pământul, pentru că Dumnezeu vrea ca oamenii aceștia să-i respecte pe slujitorii lui, fiindcă erau trimiși lui Dumnezeu. Și care este sensul? Cu ce ne ajută să vedem importanța lui Moise și a lui Aaron? Știți de ce? Pentru că dacă aici, într-un fel, în calitate de conducător, Moise joacă rolul unui rege, dacă în calitate de preot, viitor preot, o să vedem imediat, Aaron joacă rolul unui preot și profet, că aici spune că e și profet, deci Aaron e un preot profet și Moise un fel de conducător, de melec, de rege. Știți dumneavoastră și cu siguranță știți cine întrunește în persoana sa toate cele trei oficii de preot, de profet și de rege? Este Domnul nostru Iisus Hristos. Și dacă ne uităm în cartea Evrei, la capitolul 3, ne arată că Iisus Hristos este mai mare atât decât Moise, cât mai mare decât și decât Aaron. Și spune în Evrei 3:3 căci el a fost găsit vrednic să aibă o slavă cu atât mai mare decât a lui Moise, cu cât cel ce a zidit o casă are mai multă cinstă decât casa însăși. Vă dați seama? Practic Dumnezeu face tot ce poate în pasajul acesta ca să arate că Moise are slavă. Să arate că Moise este un personaj important și pentru evrei Moise a fost un personaj important și a rămas un personaj important. Îi spune Domnul, te fac Dumnezeu pentru Faraon! Wow! Adică te fac Dumnezeu, dar Hristos era Dumnezeu. El este mai mare decât Moise. De asta când a scris epistola către evrei, cam cum le-a sunat când au auzit lucrurile acestea. Nu era greu, nu era ușor să suporți. Apoi, despre Aaron spune în 7:28, Evrei 7:28, în adevăr, legea pune mari preoți pe niște oameni supuși slăbiciunii, cum a fost Aaron. Dar cuvântul jurământului, făcut după ce a fost dată legea, pune pe fiul care este desăvârșit pentru veșnicie. Deci, Moise este ca Dumnezeu, Hristos este Dumnezeu. Aaron este supus slăbiciunii, dar Hristos este desăvârșit. Observați diferențele. Deci, pe cât de importante sunt aceste personaje, ele anticipează cumva și trag un semnal de alarmă și spun, oameni buni, vedeți că vine cineva mai important decât ei. Vine Iisus care e mai important și decât Moise și decât Aaron. Și de aceea, când Dumnezeu luptă cu forțele întunericului, spuneam că luptă pentru poporul său, pentru aleșii lui, dar Dumnezeu luptă prin slujitorii lui. Și dacă atunci a luptat prin Moise și prin Aaron, că ei au fost protagoniștii, ei au fost purtătorul de drapel, în Noul Testament, atunci când se vede lupta spirituală în apogeul ei, în încleștarea fantastică cu forțele întunericului, în ceasul întunericului, slujitorul, robul Domnului prin care Dumnezeu a lucrat este însuși Domnul Iisus Hristos. El este robul, este unul mai mare ca Moise. Moise și Aaron erau doar tipuri reprezentative de slujitori, a marelui slujitor, cel care a spus, eu nu am venit ca să mi se slujească, ci Fiul omului a venit ca să slujească, să-și dea viața pentru mulți. Și Domnul Iisus Hristos este Moise, mai mare ca Moise, este mai mare decât Aaron, preot după rânduiala lui Melchisedec și el este slujitorul de care Dumnezeu s-a folosit când și-a întins mâna lui împotriva întunericului. La fel cum și-a întins mâna prin Moise și prin Aaron peste țara Egiptului, la fel și-a întins mâna prin Hristos la Calvar, peste lumea aceasta cuprinsă de întuneric, de forțele satanei, cuprinsă de toată mizeria și toată încleștarea spirituală, prin mâna lui Hristos de la Calvar, cea care poartă semnul cuielor, Dumnezeu a întins-o pentru a lupta și pentru a câștiga această luptă. De aceea, aplicațiile sunt următoarele. Una, Dumnezeu luptă prin Fiul Său,
prin Domnul Iisus Hristos. Și după cum am văzut, El este un slujitor desăvârșit, mai mare ca Moise. Și dacă mari preoți erau supuși slăbiciunilor, Hristos este desăvârșit. Apropo, am o întrebare. Dacă Dumnezeu a reușit, prin slujitori imperfecți, precum Moise și Aron, să-și elibereze poporul și să învingă întunericul din Egipt, credeți că Dumnezeu nu va reuși printr-un slujitor desăvârșit și măreț, cum este Domnul Iisus Hristos, să frângă întunericul acestei lumi și să își mântuiască poporul său și să-și elibereze poporul său? Da, va reuși, și pe toți aleșii săi va culege unul câte unul, și prin Domnul Iisus Hristos Dumnezeu va reuși să rupă întunericul acestei lumi și lanțurile acestei lumi. De aceea Dumnezeu salvează în moduri excepționale, în moduri în care nici măcar nu ne imaginăm. Mare este puterea lui Dumnezeu. Nu înceta să crezi niciodată, continuă să lupți, continuă să te rogi. Dumnezeu are putere, fiindcă slujitorul de care se folosește este însuși Iisus Hristos. Mare este puterea Domnului. Am fost în Ucraina recent și am mai fost cu cineva și doi frați care au mers într-un alt sat de undeva din regiunea Odessa, Satul Nou se numește, au întâlnit un personaj acolo și mi-au povestit ce spunea acest personaj pe care l-au întâlnit. Și mi-a povestit cum s-a întors el la Domnul. Și zice colegilor cu care eu am fost în Ucraina, zice omul acesta: fraților, vreau să vă spun cum am întors eu la Domnul. Ce eu, în satul meu, am fost sărac. Și erau unii bogați. Și mereu o mare ciudă pe ei, că ăștia sunt bogați. Dar știam că sunt bogați fiindcă fac șmecherii. Se mai întâmplă câteodată și la noi în România chestiunea asta. Zice, știam că sunt bogați fiindcă fac șmecherii și aveam cunoștință de ce mânăreli și învârteli făceau ei. Și atunci m-am gândit, cum să fac și eu să mă îmbogățesc? Și mi-a venit o idee. Am văzut eu prin filme. Zice, ideea care mi-a venit a fost să îi șantajez, că știu ce au făcut, și să le cer bani, într-un fel, un fel de taxă din aceasta prin șantaj, să le cer bani. Dar m-am gândit cum să-i șantajez astfel încât să nu se prindă, că dacă merg la poliție și află și își dau seama cine sunt, o încurc. Și el primise recent, când avea gândurile astea, cu câteva zile în urmă, primise un Nou Testament. Și zice, uite ce m-am gândit să fac. Am zis, am văzut un filme că ăștia când scriu scrisori din astea de șantaj, ca nu cumva să-i prindă poliția, să nu recunoască scrisul de mână, să-l cheme la teste, decupează versete dintr-o carte, din ceva, și le lipesc, și atunci scrisorile de amenințare le fac cu aceste decupaje din diverse cărți. Am zis eu, Noul ăsta testament e numai bun pentru așa ceva. Și m-am hotărât să-i șantajez luând Noul Testament și am luat foarfeca și am început să decupez versete ca să scriu scrisorile de cuvinte, ca să scriu scrisorile de amenințare către oamenii bogați. Dar, zice, ca să găsești acele cuvinte, trebuia să citești. Și în felul acesta am început să citesc Noul Testament, căutând cuvintele potrivite pe care să le tai cu foarfeca. Și, atenție, sunt cuvintele omului, ce spun acum, și a zis el. Și în timp ce eu încercam să tai în Noul Testament, de fapt, Noul Testament a tăiat în mine și în inima mea. Și Dumnezeu m-a transformat, citind Noul Testament, pentru scopul pe care doream să-l citesc. Așadar, niciodată să nu credeți că dacă dăm un Nou Testament cuiva, e în zadar. Nu știi când și cum lucrează Dumnezeu, pentru că slujitorul de care Dumnezeu se folosește, adică Domnul Iisus Hristos, are putere, este mare, slăvit să fie numele Său. Dumnezeu va lucra într-un mod extraordinar. Și vreau să închei cu ultimul lucru. Am văzut că Dumnezeu în luptă cu forțele întunericului, luptă pentru poporul Său, luptă prin slujitorii Săi, Domnul Iisus fiind slujitorul desăvârșit, dar ultimul lucru este cel pe care l-am anticipat deja: Dumnezeu biruiește forțele întunericului. Vedeți, în ultima parte a textului pe care noi l-am citit din capitolul 7, se întâmplă ceva foarte interesant. Dacă vă uitați la versetul 9, avem această înfățișare a lui Moise în fața lui Faraon. Repet, în mintea lui Moise,
Totdeauna a fost această logică a diplomației. El întotdeauna a gândit în termeni diplomatici. Și de asta spunea: Doamne, eu nu știu să vorbesc bine. Cum o să reușesc eu să-l conving? Retorica mea e slabă, nu știu să vorbesc. El gândea în felul acesta. Și iarăși nu este timp de explicat prea mult, dar se mai practicau asemenea lucruri. Erau perioade când, de exemplu, faraonii, și sunt documente în sensul acesta, faraonii îi mai lăsau pe sclavi. Nu de tot, dar îi lăsau pentru anumite perioade să meargă, să se închine, să-și facă ritualurile lor. Dar trebuia o negociere. Și zice, eu nu știu să negociez bine, habar n-am. Ok. Și din nou merge Moise și Aron merg în fața lui faraon și de la versetul 9 se întâmplă ceva foarte interesant. Zice: dacă vă va vorbi faraon și va zice, faceți o minune, să zici lui faraon, ia stoiagul, aruncă-l înaintea lui faraon și stoiagul se va preface într-un șarpe? Și apoi, de la versetul 11, faraon a chemat niște înțelepți și pe niște vrăjitori și vrăjitorii Egiptului au făcut la fel prin vrăjitoriile lor, toți și-au aruncat toiegile și s-au prefăcut în șerpi. Dar toiagul lui Aron a înghițit toiegile lor. Ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă aici? Parcă am crezut că faraonul se invite la o cafea în living room, acolo, să stea de vorbă un pic, să spună, bun, hai să vedem care sunt condițiile, să încerci o negociere, bun, vă las, dacă vă întoarceți, munciți mai bine, să încerce ceva. Și textul vorbește despre aruncarea unor toiege, șerpi, vrăjitorii, șarpe care înghite alți șerpi. Ce e aici? Frați și surori, foarte important să vedem că sunt unii care cred în universuri paralele, dar asta e altă discuție. Aici sunt două lumi paralele. Universul nu știu, dar cel puțin două lumi paralele există. Există o lume fizică unde ai un faraon cu un statut de faraon, cu niște obiceiuri, cu o cultură, cu niște zeități, cu niște practici, cu un popor în robie, cu, înțelegeți, toate lucrurile astea. Și ai o altă lume unde sunt demoni, sunt forțe oculte, sunt vrăjitori, sunt spirite. Și adevărul este, după cum vedem în textul nostru, că adevărata luptă nu se dă în spațiul fizic. Adevărata luptă se dă în spațiul spiritual. Și ceea ce observăm aici este că Dumnezeu biruiește în această lume spirituală și ne arată că lucrurile se rezolvă întâi și mai întâi aici, în lumea aceasta spirituală. De aceea, aplicația pentru noi este: fii pregătit să lupți spiritual mai degrabă decât cu abilități omenești. Știți, nu trebuie să cădem nici în extrema aia. Sunt unii, mai ales în zona carismatică, și cad în extrema de văd demoni mai mult decât nisipul mării, peste tot. Și la fiecare stare văd câte un demon în spate și au o întreagă teorie a demonologiei și, în fine, e foarte complicată chestiunea. Nu cred că trebuie să trăim cumva văzând lucrurile chiar în felul acesta, ajungând în felul acesta, dar pe de altă parte, nici nu trebuie să credem că tot ce există este doar lumea fizică și că tot ce se întâmplă, se întâmplă doar în lumea fizică. Să știți, uneori, când sunt și conflicte între noi, uneori când sunt anumite, nu se întâmplă să nu-ți poți explica, dar de ce m-am enervat așa? Dar de ce n-am avut stare? Dar de ce am făcut așa? Și dacă te uiți în spațiu fizic, nu prea poți să-ți explici. Și noi recunoaștem că sunt niște forțe, parcă dincolo de noi. Mai ales când nu ne putem stăpâni, când nu ne putem potoli, când suntem prinși. Sunt perioade în care cel rău acționează mai mult, perioade în care acționează mai puțin, dar există o luptă spirituală. De aceea trebuie să fim conștienți că în biserică, în societate, în familie, peste tot există această luptă spirituală și dacă o lăsăm într-o perioadă mai moale cu rugăciunea, mai moale cu citirea cuvântului, mai moale cu scutul credinței, mai moale cu
platoșa neprihănirii, mai moale cu coifuri mântuirii, dacă o lăsăm mai moale cu armele duhovnicești pe care Dumnezeu ni le-a pus la dispoziție, ne vom trezi înfrânți în lumea fizică și vom încerca să găsim justificări și explicații în lumea fizică, când de fapt explicațiile sunt în lumea spirituală. De aceea ce trebuie să facem este să fim mereu întăriți spiritual și să căutăm în mod deliberat să ne întărim din punct de vedere spiritual, pentru că aici se dau luptele cele mai importante. Și apoi când, iarăși întrebarea este cum au reușit vrăjitorii să facă și ei scamatoria asta? A fost un show de magie și mulți își imaginează că pur și simplu a fost un truc, la fel cum este magia zilelor noastre. Aveau undeva prin mânecă băgați niște șerpi și aveau un toiag în mână și ei și la un moment dat au făcut hocus pocus și pac, au aruncat șarpele din mânecă și în loc să se transforme, după au ascuns toiagul și de fapt niște chestiuni de genul acesta, așa și imaginează unii că au fost. Nu cred că au fost așa. Și iarăși sunt alte pasaje și să ne mai uităm și pe parcurs care ne arată că de fapt era o luptă spirituală și că diavolul poate să facă semne și poate să facă chiar și minuni. Și avem motive să credem că într-adevăr au reușit să transforme și ei niște toiege în șerpi. Dar ce tare, ce-mi place asta! Și cu asta încheia, asta e ultima scenă. Este finalul. Ultima scenă, știți cum se termină totul? Ei și aruncă, se transformă și toiegele lor în șerpi, dar vine șarpele lui Aaron și hop, și îi înghite pe toți ceilalți. Ce tare este imaginea asta! Îmi place tare de tot! De ce? Pentru că este imaginea biruinței. Este imaginea biruinței. Da, chiar dacă diavolul poate să are putere, da, chiar dacă poate să facă semne și minuni, da, chiar dacă răcnește ca un leu și caută, dacă se poate, dar bine că nu se poate, dar dacă se poate, caută să-i înghită chiar și pe cei aleși. Dumnezeu este Cel care învinge. Dumnezeu este Cel care reușește să fie biruitor și înghite toate aceste mașinațiuni ale celui rău. Și vreau să dau doar un exemplu. Știți care este cel mai mare dușman al nostru? Cel mai mare dușman al nostru nu este Satan, să știți. Că tendința este să credem că Satan. Nu-i Satan. Dar nu-i deloc Satan cel mai mare dușman. Este un dușman mare, dar nu-i cel mai mare. De ce? Dintr-un motiv simplu. Că într-o zi se termină și cu el. Și când s-a terminat, s-a dus și nu ne mai deranjează. Și în ceruri nu va mai fi Satan. Deci, dar pentru om, cel mai mare dușman este moartea. Pentru că pentru cei nemântuiți, chiar dacă Satan va ajunge în iad, cei nemântuiți vor avea parte de moarte pentru veșnicie și nu vor scăpa niciodată de ea. De aceea este atât de minunat că Hristos înghite până și pe acest mare dușman care se numește moarte. Și vreau să citesc din 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 54. Când trupul acesta, supus putrezirii, se va îmbrăca în neputrezire și trupul acesta muritor se va îmbrăca în nemurire. Vă rog să vă gândiți și la textul din Exod. Atunci se va împlini cuvântul care este scris. Moartea a fost înghițită de biruință. Unde ți este biruința, moarte? Unde ți este boldul, moarte? Boldul morții este păcatul și puterea păcatului este legea, dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Știți ce îmi place în pasajul acesta? Că parcă văd imaginea din Exod. La fel cum toiagul lui Aaron, șarpele, a înghițit pe toți ceilalți șerpi, la fel Hristos la calvar a înghițit moartea. Și îmi spune, unde ți este biruința? Unde ți este boldul? Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul Iisus Hristos. Ok, și noi ce avem de făcut? Păi ce să avem de făcut? De aceea, prea iubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucru Domnului, căci știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. De aceea, continuă să lupți, știind că Domnul luptă pentru tine. Dacă faci parte din poporul Domnului, Domnul
luptă pentru tine. Și luptă nu prin oricine, ci prin slujitorul său desăvârșit, Domnul Iisus Hristos. Și nu numai că luptă, dar are și biruință, fiindcă Domnul Iisus Hristos a înghițit până și pe cel mai prolific vrăjmaș, slavă numelui Său. Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Iisus Hristos. Amin.